Bună dimineața, dragi privitori, și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Academica. Astăzi vă propun o emisiune despre clasamentele universitare internaționale și despre demersurile și rezultatele universității noastre în această privință. De aceea, alături de mine, în studio, se află domnul profesor universitar, doctor, abilitat inginer Liviu Moldovan, prorectorul universității. Bine ați venit, domnule prorector, vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Bună dimineața, bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație care mă onorează și subiectul de interes pentru întreaga comunitate academică a Universității de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie din Târgu Mureș. Așa este. Domnule prorector, anul 2019 a adus o serie de vești bune în ce privește clasificarea universității noastre în rândul universităților din lume și la nivel național. Înainte de a intra într-o discuție despre aceste rezultate pozitive, aș vrea să discutăm puțin despre cadrul general al clasificărilor universitare și ceea ce ne interesează pe toți este care este importanța acestor clasamente, de ce este important, de ce este dezirabil pentru o universitate să apară în astfel de clasamente. Da, clasamentele universitare sunt un instrument de orientare a pieței. Pe piața educațională este o piață educațională liberă în care studenții au opțiune de a alege o anumită universitate. Iar rankingurile universitare sunt un instrument de orientare, de facilitare a opțiunilor studenților către cele mai bune universități. Deoarece prin rankinguri se produc clasamente, iar acestea ajută candidații la admitere să se orienteze înspre ceea ce își doresc, fiind o piață liberă. Da. Cine sunt cei care produc clasamentele și aceste liste de clasificare pe care putem să le numim topuri sau putem să le numim cu un cuvânt internațional rankinguri? Și există în plan internațional o structură care supervizează aceste rankinguri? Clasamentele internaționale sunt produse de diferite instituții private care sunt asociate anumitor guverne, sunt unele instituții non-profit. Dar, în general, ele sunt coordonate de un organism, International Ranking Expert Group, care este o asociație instituțională non-profit internațională a organizațiilor care organizează rankinguri universitare a universităților și altor organisme interesate de clasamentele universitare și de excelența academică. Da. În această asociație există și membri din România? Da, această asociație are 4 universități membre din România, printre care și Universitatea de Medicină, Farmacie, Știință și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș. Este o poziție onorantă pentru noi ca și instituție publică să ne aflăm în această structură. Pentru a fi evaluată și inclusă într-un astfel de clasament, instituția de învățământ superior trebuie să solicite acest lucru? Există 2 tipuri de clasamente. Sunt clasamente care se realizează în mod automat, ca urmare a unor situări pe piață și a spune informații disponibile în materie de scientometrie și alte elemente care sunt evaluate de clasamentul respectiv, pentru că orice clasament evaluează în baza unor indicatori, iar acești indicatori pot fi colectați automat ca urmare a unor informații publice existente și un alt tip de clasamente care se organizează în baza solicitărilor universităților și aplicării într-o procedură definită în care universitatea furnizează date. Existând perioade în care universitatea transmite informații, aceste date sunt colectate, prelucrate, după care se elaborează acel clasament. Da.
Aș vrea acum să ne referim la clasamentele în care universitatea noastră a apărut în anul 2019 și am să încep cu ultimul publicat, ultimul dat publicității în data de 3 decembrie 2019, conform intitulat Green Metric și conform căruia universitatea noastră este cea de-a 79-a universitate, cea mai sustenabilă din lume și e poziționată pe locul întâi în rândul universităților participante din România. Ce înseamnă? Să ne vorbiți puțin despre acest clasament și despre această poziție care ne onorează. În primul rând, aș vrea să remarc infrastructura creată, organizarea pentru acest subiect de ranking universitar, încadrarea unui compartiment de specialitate în cadrul universității, care are ca și obiectiv promovarea și poziționarea cât mai favorabilă în anumite rankinguri academice. Ca urmare a fuziunii celor două universități de medicină-farmacie din Târgu Mureș și Universitatea Petru Maior din Târgu Mureș s-a alcătuit acest compartiment, a cărui activitate a început cu aproximativ un an în urmă, iar primele rezultate ale activității încep să se vadă prin poziționări fruntașe, cum ar fi clasamentul Green Metric, în care universitatea este poziționată pe locul 79 mondial și locul 1 național, la o mare distanță față de următoarea clasată universitate, și anume Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj, care este pe poziția 316. Acesta este un rezultat de excepție care ne onorează și care demonstrează eforturile conjugate a tuturor celor implicați în evaluările academice. Ce înseamnă că o universitate este sustenabilă? Sustenabilitatea înseamnă grija pentru mediu, pentru modul în care universitatea este integrată în raport cu comunitatea locală, comunitatea academică, toate măsurile pe care aceasta le ia pentru dezvoltarea durabilă a, să zicem, întregului glob. Da. Acesta nu este un clasament care să vizeze activitatea științifică sau didactică a universității, însă din punctul meu de vedere este un clasament care reflectă faptul că universitatea noastră are niște valori umaniste autentice și respectă nu numai natura, dar respectă calitatea vieții, vieții resursei umane, respectă generațiile următoare și acest lucru este reflectat prin diverse acțiuni, dar foarte interesant este reflectat prin faptul că se înglobează această atitudine în predare și în educația pe care o oferă universitatea generațiilor de studenți. Așa este. Evaluările care se fac în cadrul Green Metric au în vedere, în primul rând, comportamentul ecologic al universității în raport cu mediul înconjurător, în raport cu comunitatea locală, în raport cu toți furnizorii pe care are universitatea și la rândul ei instituțiile cărora le furnizează absolvenți. Deci este văzut acest lanț combinat al universității în raport cu ceea ce este în amonte și în aval de universitate, fiind evaluat preponderent comportamentul ecologic al universității în ceea ce privește infrastructura, grija față de mediu, dar și componenta educațională, măsura în care în cursurile universitare sunt integrate aspecte de ecologie, de grijă față de mediu, de protecția generațiilor viitoare. Da. Acum aș vrea să ne referim la niște clasamente care se referă la aspecte ce țin de activitatea
principală, activitățile principale ale universității și anume activitatea științifică și didactică. Tot în 2019 UMFST a intrat pentru prima dată într-un clasament care se numește, din Spania, care se numește SIMAGO. Acest clasament conține 6459 de instituții și ocupă locul, iar universitatea noastră ocupă locul 736 la nivel mondial în rândul acestor instituții pe care le-am menționat și locul 8 la nivel național. Vorbiți-ne puțin despre acest clasament SIMAGO. Clasamentul SIMAGO are în principal 3 componente. O primă componentă este dedicată cercetării cu o pondere de 50%, cea de-a doua componentă este dedicată inovării cu o pondere de 30%, iar cea de-a treia componentă este cea societală, dimensiunea paginii web a universității și alte elemente. Deci acestea sunt structurile în baza cărora sau indicatorii în baza cărora este evaluată o universitate. Și pe cele 3 componente, universitatea ocupă poziții diferite, fiind bine cotată în materie de cercetare prin rezultatele pe care le are în raport cu protecția mediului, inovare, dar și componenta aceasta societală. Da. Un alt clasament este clasamentul Webometric, un alt clasament realizat în Spania. Acest clasament vizează cercetarea științifică și vizibilitatea universității. Da. Și în anul 2019 UMFST s-a clasat pe locul 27 național și 3603 mondial din 12.000 de instituții de învățământ superior. Ce este acest clasament? Care este scopul lui? Și spuneți-ne orice detalii considerați că sunt definitorii pentru a înțelege acest clasament, vă rog. Acest clasament este orientat preponderent spre promovarea publicării pe web și susținerea inițiativelor de acces deschis, referitoare la rezultatele activităților de cercetare științifică, preocupările academice ale universității. El se realizează automat ca urmare a colectării unor rezultate științifice pe care le are universitatea în bazele bibliometrice internaționale, din care se alimentează și își construiește acești indicatori. Da. Mă gândesc că universitatea dorește ca și în anul 2020 să continue să apară în aceste clasamente și de asemenea își dorește să acceseze și alte rankinguri. Puteți să ne spuneți care ar fi obiectivele pe 2020 în ce privește aceste clasamente universitare internaționale? Da. Urmarea fuziunii celor două instituții Târgu Mureșene și crearea noii Universități de Medicină, Farmacie, Știință și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș, potențialul universității a crescut foarte mult. Astfel, avem resurse mult mai puternice în materie de cercetare științifică, rezultatele care sunt alăturate din cele două universități care au constituit-o ne permit ca să accesăm și alte clasamente internaționale, iar rezultatele încep să se vadă. Acest rezultat de excepție, care l-ați pomenit dumneavoastră, Green Metric, este unul dintre ele, care are și o oarecare componentă științifică, rezultate în materie de mediu, de protejarea mediului, are și o componentă științifică în evaluarea sa, dar alte clasamente în care universitatea a aplicat și este în curs de evaluare ar fi clasamentul Times Higher Education, în care urmează ca în anul
curent, 2020, să fim evaluați și probabil listați în rândul universităților cu rezultate bune. De asemenea, există și alte clasamente, cum ar fi, spre exemplu, U Multiranking, în care deja universitatea este listată și are o poziție destul de bună în ierarhia publicată. Clasamentul U Multirang este un clasament aparte față de celelalte clasamente, care permite utilizatorului să-și configureze criteriile după care evaluează universitățile. Și atunci, dintr-un ansamblu de indicatori care sunt disponibili, utilizatorul își poate configura câțiva indicatori și el poate să obțină o listă de universități. Spre exemplu, este interesat de universitățile din România și poate să selecteze după un anumit criteriu universitățile din această țară. Da. Până acum ne-am referit doar la clasamente internaționale, dar există și unul național, există și un meta-ranking național și anul acesta UMFST se situează pe locul 12 în acest clasament. Da, așa este. La nivel național, în acest clasament, UMFST se situează pe locul 12. Acest clasament este practic o sumă a tuturor informațiilor existente în celelalte clasamente internaționale și el listează toate universitățile din România, iar poziția pe care ne aflăm este o poziție onorantă 12 din circa 85 de universități existente în țară. Da. Care este dinamica acestor clasificări în raport cu universitățile existente? Dinamica este una continuă. Să știți că tot mai multe universități aplică pentru a ajunge în clasamentele internaționale. De ce? Pentru că este un element de publicitate, de orientare a pieței, a studenților înspre propriile universități, de a atrage candidați la admitere, de a avea un prestigiu local sau chiar internațional cât mai convingător. Iar Universitatea de Medicină și de Farmacie, Știință și Tehnologie din Târgu Mureș are această deschidere internațională, iar prezența ei în clasamentele internaționale cred că este un factor cheie. Și-a propus universitatea ca să acceseze toate clasamentele internaționale în timp, să aibă o poziție cât mai ridicată în aceste clasamente. De ce? Pentru că îi permit o bună vizibilitate, o bună publicitate și orientează în general candidații, în special cei internaționali, înspre admitere la UMFST. Iar din perspectiva în care avem campusuri internaționale și se dorește deschiderea unor noi campusuri internaționale, pentru noi cred că este un factor cheie ca să apărăm în aceste clasamente internaționale care, de fapt, ele listează primele universități din lume. Dacă ne gândim că pe Mapamond există aproximativ 30.000 de universități, iar un astfel de ranking are 1000 de universități, Top Shanghai, spre exemplu, are 500 de universități, este o chestiune cât se poate de onorantă să apari în oricare din aceste clasamente. Ele, până la urmă, subliniază efortul managementului academic al universității, al întregului colectiv al universității de a avea o poziționare cât mai bună, care permite o bună publicitate internațională universității și orientează studenții internaționali spre porțile universității, spre admitere la universitate. Da. Și părerea mea este că aceste eforturi nu sunt mici, dacă luăm în considerare faptul că pentru ca o universitate să crească în aceste topuri, are nevoie de un cadru favorabil, legislativ, social și de altă natură. Și
am constatat că, deși scorul universităților de top din țară crește în fiecare an, alte universități din lume cresc mult mai repede în aceste clasamente, pentru că există politici naționale care le favorizează acest deziderat. Da, este adevărat. Ne raportăm la o piață concurențială. În România, după câte se știe, în universități, preponderent, activitatea este una didactică. Există și această componentă de cercetare științifică ca o a doua componentă și care este cotată și în rankingurile internaționale. Însă, cred că la nivel național cadrul nu este unul din cele mai favorabile, fiind acest aspect al rankingului oarecum lăsat în seama universităților, a preocupărilor individuale a fiecărei universități, nefiind un cadru stimulativ. De fapt, în legea educației naționale există prevederi referitoare la rankingurile universitare, însă ele nu sunt suficient de bine urmărite și aplicate încât să creeze o emulație între universități și să existe această dorință de poziționare cât mai bună în ierarhiile internaționale. UMFST, fiind o universitate cu vocație internațională, a înțeles aceste aspecte și întreprinde demersuri, în primul rând organizatorice, prin organizarea unor compartimente de specialitate, prin alocarea de resurse, prin personal de specialitate, prin stabilirea unor ținte și a unor indicatori prin care își dorește ca să ajungă în cele mai importante topuri educaționale internaționale, sistemele acestea de ranking de care vorbim. Da. Ce putem face noi în calitate de cadre didactice pentru a contribui la poziționarea universității cât mai sus în aceste clasamente? Acum, fiecare dintre aceste sisteme de ranking are, să zicem, o filozofie proprie. Există un set de indicatori care evaluează universitatea. Lucrurile nu pot fi lăsate la voia întâmplării și ele trebuie să fie susținute și la noi în universitate sunt susținute de managementul academic al universității prin alocarea de resurse, prin alocarea de personal de specialitate, prin investiții constante care se fac în fiecare an, prin stabilirea de obiective de poziționare în rankingurile universitare cât mai favorabile. Cadrele didactice trebuie să urmărească politica instituțională, trebuie să răspundă solicitărilor, acțiunilor stabilite în raport cu fiecare dintre obiectivele care sunt stabilite pentru poziționarea în rankingurile academice. Domnule prorector, o ultimă întrebare. Din câte înțeleg eu, fuziunea dintre cele două universități, din UMF și UPM, Universitatea Petru Maior, realizată în anul 2018, a fost de bun augur în această privință. Nu-i așa? Da, sunt de acord cu dumneavoastră. Această fuziune a fost de bun augur, având în vedere complementaritatea preocupărilor celor două universități, iar prin această complementaritate, de fapt, s-a realizat o valoare adăugată. Poziționarea noii universități în raport cu clasamentele marile clasamente internaționale va da rezultate, deja începe să dea rezultate, după cum vedeți în Green Metrics suntem poziționați pe locul 1 la nivel național, urmând ca și restul clasamentelor pentru care am aplicat să dea rezultate în cursul anului curent și anilor care vor veni. Dar acest proces de evaluare este un proces îndelungat, durează câțiva ani. Este nevoie și de o etapă de construcție, de punere în valoare, de identificare a tuturor resurselor universității, de valorizare a lor și de prezentare ca atare, cum s-a întâmplat în Green Metrics și care foarte bine ați remarcat dumneavoastră, a fost efortul conjugat al unui colectiv de specialiști pe care l-am coordonat și am reușit să ajungem la acest scor în care suntem situați
într-o poziție cât se poate de bună. Practic, suntem prima universitate din România și la mare distanță după noi se află Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, care ne-a obișnuit să fie prima universitate situată în toate rankingurile internaționale din România, mă refer. Da. Vă mulțumesc pentru acest interviu, domnule prorector. Ne bucură veștile bune pe care ni le-ați adus și ne bucură faptul că universitatea noastră se află într-o evoluție ascendentă în aceste clasamente. Mult succes în continuare vă doresc! Vă mulțumesc pentru invitație și vă promit că vom veni și cu alte vești bune în timp, după ce vom aplica și la alte clasamente universitare, iar universitatea se va situa în poziții fruntaje, bineînțeles și în funcție de resurse și de participarea colectivului academic al universității. Da. Vă mulțumesc! Mulțumesc că ne-ați urmărit și astăzi. O după-amiază plăcută în continuare vă doresc. La revedere!